Bună ziua, doamnelor, bună ziua, domnilor. Eu sunt Florin Constantin și voi fi gazda voastră pe acest canal de YouTube. Sunt un român din diaspora, locuiesc în Spania, mai exact în Catalunia. Sunt șofer de camion în prezent, de vreo 6 ani de zile. Însă nu orice fel de șofer de camion. Da, majoritatea dintre voi, când vă gândiți la șofer de camion sau când auziți de șofer de camion, sunt sigur că vă referiți la acei șoferi de tiruri, de trailere, nu? Acei șoferi care călătoresc zile întregi, sunt plecați de acasă cu zilele, cu săptămânile sau cu lunile, dorm prin camion, mănâncă, se spală prin benzinării, prin parcări autorizate pentru camioane. Nu, eu am un camion mic de 12 tone și fac distribuție la un lanț de magazin alimentar, gen Lidl, gen Aldi, un lanț de magazin alimentar care este 100% catalan și particularitatea este că eu îmi încarc camionul, eu mi-l descarc, trebuie să ajung eu cât mai aproape de magazin ca să pot să descarc. Magazinele noastre sunt în aproape toate localitățile mari din Catalunia și în împrejurul Cataluniei, în comunitățile autonome spaniole, în Aragon, în Valencia, avem în Madrid, în La Rioja, avem în Navarra, avem chiar și în statul Andorra magazine, însă eu în prezent mă plimb doar pe aici prin Catalunia. Vă zic că pentru mine important e să ajung cât mai aproape de magazin și să opresc cât mai legal posibil, da? Pentru că nu toate magazinele au în apropiere zonă legală de descărcare, încărcare, da? Sunt zone, cum probabil că sunt și în România, nu știu, chiar nu m-am uitat și nici nu m-am gândit la asta și nici nu m-am uitat. Probabil că sunt, ca în fiecare țară, zone autorizate de către primării, da? La cererea magazinelor de pe o stradă, da? Se autorizează o zonă pentru descărcare, încărcare, nu? Pentru ca să se poată aduce marfă la acele magazine din zona respectivă. Cum vă ziceam, sunt foarte multe magazine în care nu au această zonă în jurul lor, da? Fie că nu au cerut, fie că nu e posibil să se autorizeze în zona respectivă, nu? Unele magazine sunt pe zone piatonale, acolo unde, bineînțeles că nu se poate face zona de descărcare. În unele zone piatonale ne permite să intrăm, în unele nu, și atunci trebuie să facem de undeva de la strada principală. În fine, e important să ajung undeva cât mai aproape să pot să descarc. Eu sunt tot un șofer de camion, chiar că al meu camion e mic, la fel ca și trailerele, ca și tirurile, da? Camionul meu este dotat cu tacograf și atunci, la fel ca ceilalți șoferi de tiruri, de trailere, mă supun acelorași legi sau acelorași reguli în ceea ce privește timpii de condus, timpii de odihnă, timpii de odihnă zilnici, timpii de odihnă săptămânali, da? Deci eu trebuie să respect aceleași reguli ca un șofer de tir. Indiferent că el pleacă cu săptămânile, cu zilele de acasă, el trebuie să respecte timpii de condus și timpii de odihnă, da? Așa și eu, la fel. Însă, foarte rar ajung eu să am probleme cu timpii de condus și cu timpii de odihnă, pentru că, în general, lucrez 8-9 ore pe zi, da? Încarc camionul, plec la 2-3 magazine, descarc, mă întorc acasă, 9 ore, 8 ore. Foarte rar ajung să lucrez 12, 13 sau 14 ore. De obicei ajung să lucrez 12-14 ore în ziua în care am două curse, da? Am o cursă mai lungă și după aia o cursă mai scurtă, ca să-mi dea timp să le fac. În maximul de 15 ore pe care le avem noi la dispoziție într-o zi, da? Conform legii tacografului, da? Timpilor de odihnă și timpilor de conducere. Pentru cei care nu știți, noi putem lucra 15 ore consecutive în care putem conduce un maxim de 10 ore, da? Nu se poate conduce mai mult. Ceilalți timpi, de până la 5 ore, da? Celelalte 5 ore,
Sunt timp de încărcare, timp de descărcare, timp de odihnă, care trebuie să-i facem obligatoriu după 4 ore și jumătate de condus. În fine, atât despre meseria mea, căci nu despre meseria mea este vorba în acest vlog, însă tema principală pe acest canal de YouTube, care eu mi-am propus și vă propun și vouă, este situația unui român în străinătate, în diaspora, da? Vreau să știți cum se trăiește aici în străinătate, pentru că viața din străinătate nu e foarte diferită de viața din România. E o viață normală, ca și în România, nu? În România, indiferent ce zic mulți, pe mine nu mă interesează, eu vă spun doar ceea ce văd eu și ceea ce simt eu. România e o țară civilizată, e o țară din lumea modernă, o țară care a crescut foarte mult în ultimii ani și care, bineînțeles, are un potențial foarte mare de creștere, pentru că încă lipsesc multe lucruri în România. Așa că țara noastră are foarte mare potențial de creștere, da? Dar e o țară dezvoltată. E o țară din lumea civilizată, nu e o țară din lumea a treia, așa cum zic unii pe aici, pe rețele de socializare, mai ales unii din diaspora, cu care, bineînțeles, eu nu sunt de acord, absolut deloc. Și, în primul rând, vreau să mă adresez românilor din Spania, da, să vă prezint situația din Spania, dar și situația din Europa, din țările civilizate din Europa, da? Am foarte mulți ani de străinătate, am plecat din țară din anul 2000, să știți, da? Deci faceți dumneavoastră socoteala câți ani de străinătate am. Și altă temă despre care vreau să vă vorbesc, da, în vlogurile mele, este să vă prezint de ce eu nu mă întorc în România, da? Nu am absolut nimic cu țara mea. Nu vreau să spun că e rău în țară și că e super bine aici, ci pur și simplu am să vă prezint de ce eu nu pot și nu mă voi întoarce în România. Bineînțeles, sunt român, România este în sufletul meu, eu iubesc România, iubesc țara aia, iubesc oamenii din țara aia. În fiecare an plec o dată în concediu în România, da? Deci eu am 30 de zile de concediu aici, în Spania, da? Însă îmi iau în două părți. O parte să plec în România și o parte facem concediu pe aici pe undeva, plecăm pe aici pe undeva. Merg în România, merg pe sate în România și observ două contraste la sate, da? Sunt case îngrijite cu curțile curate, cu grădinile curate, îngrijite, plantate, da? Lumea pune livadă de pom fructiferi, pune straturi, da? De legume, crește câteva găini acolo, un purcel, doi, cât e voie să se crească acum, nu știu cum e acum. Însă văd gospodării, văd că oamenii se gospodăresc, se autogospodăresc, ceea ce e foarte bine, da? Vă spuneam pe sate că sunt două contraste. E celălalt contrast în care sunt case dărăpânate, case care stau să cadă, curțile pline de mizerie, grădinile nu sunt semănate, nu sunt cultivate cu nimic, copiii desculți pe afară, iar părinții lor pe undeva prin crâșmă la băut, da? Deci acei oameni nu au nicio scuză pentru situația în care sunt, da? Nu poți să dai vina pe politic, e doar vina lor. România aia, tocmai de asta România poate să crească, însă ca să crească mai mult decât a crescut până acum, pentru că e adevărat, creșterea României e foarte înceată, foarte lentă. Nu spun că România nu se dezvoltă sau nu e dezvoltată. Asta vreau să vă spun, că România e o țară dezvoltată, e o țară care se dezvoltă. Și vă spun, mereu întâlnesc lucruri bune în România, lucruri care mă surprind plăcut. De ce vă spun treaba asta? În momentul în care am plecat din țară, nu numai eu, poate că foarte mulți români care am plecat din țară, cu ani în urmă zic, da, în anii 90, 2000, hai, cam așa, până prin 2010, avem întipărit așa în memoria noastră situația României de atunci. Însă trebuie să știți, toți cei care ați plecat, pentru că și eu știu deja treaba asta, o știu de mult, nu de acum, România nu a stat pe loc, România nu e cea pe care o știam noi atunci când am plecat. Nu, România a evoluat. E foarte adevărat.
că evoluează foarte lent. Da? Politicul își face treaba mai pe jumătate, mai pe o treime așa din cât ar trebui să facă. Da? Cam așa ceva, între o jumătate și o treime din ceea ce ar trebui să facă. Însă ceva tot s-a mișcat și România s-a schimbat foarte mult. Văd la televizor, văd prin țară când merg, foarte multe locuri minunate în România, da? Foarte multe zone dezvoltate. Pentru că dacă noi avem vorba aia că omul sfințește locul, atunci, vă spun, sunt foarte multe localități care s-au dezvoltat datorită omului care sfințește locul, adică administrație locale. Da? Sunt zone care sunt lăsate în uitarea timpului, da? Datorită administrației locale. Da? Pentru că acei primari sau consilieri sau ce sunt ei acolo stau pe scaunul lor și nu fac absolut nimic, ci doar iau niște salarii și probabil că și au și o grămadă de angajați care nu justifică posturile pe care le au și mănâncă banii de la buget, aiurea, da? Și nu au dezvoltat și nu au făcut absolut nimic. Probabil mai sunt și ulițe neasfaltate, mai sunt ulițe fără canalizare, fără apă trasă. Dar sunt și destule localități dezvoltate, da? Vezi trotuare frumoase, străzi asfaltate, apă trasă, gaze, case frumoase, nu? Au școli cu săli de sport, parcuri pentru copii. Sunt destule de zone frumoase. După cum v-am zis, datorită omului care sfințește locul, da? Datorită administrației locale, indiferent din ce partid, pentru că nu contează din ce partid politic fac parte. Eu nu aș putea spune, sunt apolitic, dacă vreți să vă zic așa, sunt apolitic. Nu prea am participat la alegeri în toți anii ăștia, nu știu, am fost de 3-4 ori la alegeri, poate între alegerile parlamentare și alegerile prezidențiale. În toată viața mea, dacă eu am ieșit din țară din 2000, poate am participat la 5 sesiuni de alegeri, poate am participat, nu știu sigur. Vă spun, puțin am fost la vot. În primul rând am ieșit, mi-am dat seama că nu mă mai întorc în România și mi-am zis să mă duc să votez ce? Familia mea aici, frați, cumnați, nepoți aici, prieteni, cumetri, suntem mulți aici, avem și o comunitate mare de români aici în satul în care locuiesc. Am părinți în țară, părinții sunt pensionari, au pensie bună, nu au pensie mare, ca să vă zic eu că au ei pensie mare, nu au pensie mare, însă părinții mei la un loc au pensie, cred că mai mult decât foarte multe salarii din România. Da? Așa că nu pot să plâng eu părinții sau să mă gândesc eu, vai să fie nu știu cum în țară pentru părinții mei. Iar pentru mine nu mă influențează ceea ce se întâmplă în țară. Eu, moral și sentimental, pentru că sunt român și îmi doresc ca țara aia să fie bine, dar nu mă implic eu în politică. Nu are rost să mă implic în politică. Tocmai de-aia spun că nu mă interesează când mă duc și văd o localitate dezvoltată, văd că o localitate e curată, e îngrijită, se vede că administrația locală și-a pus amprenta în bine pe acea localitate. Nu mă interesează de unde e primar. Nu contează, poate să fie de la orice partid politic, nu contează, pentru că omul simțește locul. Da? Să știți că de-a lungul anilor, dacă stați și vă gândiți, au fost oameni buni, politicieni buni în toate partidele politice. Atât la PSD cât și la PNL, în toate partidele politice, să știți că au fost oameni buni, oameni valoroși. Și cred probabil că încă mai sunt. În fine, destul despre politica din România, nu doresc. Ăsta e scopul meu, da? Să vorbesc despre politica din România. Stați așa că s-a întâmplat ceva, ia să văd ce s-a întâmplat. E ceva aici pe autostradă. Voi întoarce camera imediat. E grav. Multe ambulanțe, multe mașini de pompieri în față. Deci ceea ce s-a întâmplat e grav. Ferească Dumnezeu, însă, vedeți și aici. Și aici se întâmplă. Lucruri rele se întâmplă și aici.
Bă, ce e acolo, ce e acolo? 1, 2, 3, 4, 5 ambulanțe, 3 mașini de pompieri. Ce s-a întâmplat de atât de grav? De aici se vede un camion pe avarie, o mașină în spatele lui. Nu știu. Vedem. Vedem că și pe acolo trebuie să trec. Nu am o altă soluție. Vedem ce s-a întâmplat. Adică atâta mari de mașini de pompieri și ambulanțe. Cât de grav să fie de au venit atâți. Se vede agitație mult acolo. Vom vedea, imediat. Imediat voi vedea. Asta e. Lucruri care se întâmplă. Nu se întâmplă doar în România, se întâmplă și aici. Da? Destui oameni nu sunt atenți. Și lucruri oribile se întâmplă și aici. Vedeți? Se întâmplă și aici lucruri oribile. Ia să vedem. Vă spun, e incredibil, atât de multe ambulanțe la un loc nu am văzut niciodată. Nu te bași, prostule. Ce ai căutat aici? Eu nu știu ce a căutat ăsta aici. Bine, poliția vrea să dirigeze circulația. E extraordinar. Pompierii au venit să descarcereze. Sunt răniți grav într-o mașină. E extraordinar, extraordinar. Deci, o mașină făcută praf. Praf. Da. Sunt persoane înăuntru, au fost descarcerate. Și mașina e lovită unde? Nu înțeleg. Nu văd altă mașină lovită, doar mașina aceea și camionul ăsta aici pe avarii. Însă camionul nu se vede lovit. Ba da, e lovit în față camionul. Nu înțeleg. Să fi lovit camionul, mașina din spate, mașina s-a răsturnat, s-a dat peste cap, ce știu eu. Însă erau victime încarcerate. Da, se întâmplă. Vedeți, aici se despart. De fapt, aici e o intersecție de două autostrăzi. Da, autostrada asta C58, care sunteți aici în Spania, în zona asta, știți? Iar continuă spre Barcelona cu cele 3 benzi, iar cele 2 benzi din dreapta intrăm în direcții diferite, opuse, da, pe autostrada AP7. Probabil că cel cu mașina mică s-a băgat în fața camionului, a frânat, a schimbat direcția, pentru că așa fac unii. Da, știu că trebuie să iasă, știu că trebuie să schimbe direcția și ei doresc să depășească întâi camionul, după aia să bage în fața unui camion, frânând. Te aștepți tu ca un camion să frâneze la fel de repede ca tine? Nu se poate. Îmi pare rău pentru victime, însă să știți că mereu lumea spune că e vina camionerului, însă de foarte multe ori nu e vina lui. Cel puțin aici, da? De foarte multe ori. Cei cu mașinile mici se bagă aiurea. După cum v-am zis, fac distribuție la magazine alimentare
magazine aflate în localități, în centru sau în cartiere mai mărginașe. Unele magazine mai mari, unele sunt mai mici. Iar eu trebuie să ajung cât mai aproape de magazin, să găsesc o zonă în care să pot parca legal, sau dacă nu parchez legal, să parchez undeva unde să nu deranjez prea mult și poliția să mă tolereze. Pentru că aici, spre exemplu, în foarte multe localități nu am zonă legală de oprit, da, de parcat, și oprim pe unde putem, iar poliția ne tolerează. Dacă deranjăm cât mai puțin, nu blocăm circulația, poliția ne mai tolerează, să știți. Înțeleg și ei că marfa trebuie să ajungă de un mod sau altul, trebuie să ajungă marfa la magazin. Și atunci înțeleg și ei. În anumite zone, cum e chiar orășelul în care merg aici, chiar acum, am să vă arăt, e un orășel de 10.000 de locuitori. Am să vă arăt unde opresc, unde parchez. Și cam atât pentru vlogul de astăzi. Vreau să vă vorbesc în vlogurile următoare despre situația din Spania, în primul rând, situația din Uniunea Europeană, pentru că viața s-a schimbat foarte mult, s-a transformat foarte mult. Nivelul de trai a scăzut foarte mult în țările dezvoltate, în țările top. Țările top pe care le știam noi top. În momentul în care am plecat din România, da, în Germania, în Italia, în Spania, Franța, Anglia, Suedia, țări în care nivelul de trai a scăzut foarte mult. Țări în care modul de viață s-a schimbat, în care populația autohtonă s-a schimbat și, bineînțeles, chiar dacă a scăzut nivelul de trai în aceste țări, să știți că cei care suntem de aici, suntem aici de ceva timp și am prins rădăcini și avem servicii, încă o ducem bine. Simțim schimbările care au avut loc, simțim și noi inflația crescută, prețurile foarte mari, chiriile s-au ridicat foarte mult, iar câștigurile noastre n-au rămas la un anumit nivel, ci au crescut foarte disproporțional cu rata inflației și cu rapiditatea creșterii prețurilor, da? Dacă din 2014 încoace până acum anumite produse s-au scumpit cu peste 100%, creșterea salariilor în ultimii 10 ani au fost de, cred că un maxim de 30%, da? Deci diferența de 70% o simțim în buzunare toți, da? Toți o simțim în buzunare. Însă chiar și așa, lucrând, având serviciu, te poți descurca. Te poți descurca. Nu știu dacă mai bine ca în România, că nu despre asta e vorba acum. Nu are rost să vorbim acum că e mai bine ca în România sau nu e mai bine ca în România. Din punctul meu de vedere, bineînțeles e mai bine ca în România. Și am să vă spun și de ce, o temă pe care vreau să o ating într-un vlog următor. Însă acum, până a încheia vlogul, înainte de a încheia acest video, vreau să vă arăt o parte din ceea ce fac eu, da? Voi ajunge imediat în localitatea asta, o localitate mică, v-am spus, 10.000 de locuitori. Magazinul e într-o piață așa. Iar poliția ne permite
să parcăm în modul în care voi parca eu acum și vă voi arăta. Mai am 4 km până în sat. Imediat voi ajunge. Bineînțeles, am dat prioritate motocicletei, că așa e normal, nu? Era în intersecție, în sensul giratoriu. Iar acum 4 km până la magazin, da? Imediat veți vedea unde voi ajunge și cum voi parca, după care voi descărca liniștit. Oameni buni, dacă sunteți din diaspora sau dacă sunteți din România, vreau să vă abonați la canalul meu, pentru că vor urma vloguri foarte interesante, zic eu, da? 100% voi spune lucruri în care 100% mulți dintre voi vă veți regăsi. Vă voi prezenta multe situații trăite aici în Spania, situații care se întâmplă, s-au întâmplat și se întâmplă în Uniunea Europeană a noastră, da? Pentru că e a noastră, România, deja de 18 ani face parte din Uniunea Europeană, ceea ce e un lucru extraordinar, ceea ce a făcut ca România noastră să se dezvolte, să se schimbe. Da? Chiar dacă nu trăiesc din 2000 în România, vreau să vă spun că de la an la an găsesc, pentru că în fiecare an merg în concediu în România. Mulțumesc lui Dumnezeu, încă îmi trăiesc părinții, încă am multe neamuri prin țară și an de an merg în concediu. Vă spuneam că de fiecare dată întâlnesc și găsesc lucruri minunate în România, lucruri bune, lucruri schimbate în bine, multe. Și atunci, bineînțeles că mă umple de fericire faptul că țara noastră se dezvoltă și se schimbă, și se schimbă în bine. Că mai e de lucrat, că mai e multe de făcut, că da, e adevărat. Să știți că avantajul României este că încă avem turismul la un nivel mic, agricultura la un nivel mic, industria la un nivel mic. Asta înseamnă că România are loc să crească. Încă are loc să crească. Foarte mult loc să crească. Și creșterea României nu depinde doar de partea politică, depinde și de românii din țară, da? De modul în care lucrează, de modul în care investesc, da? Însă nu pot să spun că politicul nu e important. E foarte important politicul, măi oameni buni. E la fel de important politicul, da? Însă nu e totul, să știți, nu e totul. Ia uitați, măi oameni buni, da? Deci eu voi intra în semiluna asta aici, da? Așa. Iar uitați-vă bine, magazinul l-am în față, iar aici, în piață, e pivotul ăsta pe mijloc, da? Vedeți? Ăsta de inox. Ei, ăsta ca să nu intre mașinile acolo. Doar vecinii care au garaje pe aici pot să intre. Au telecomandă pentru pivot, coboară pivotul și intră. Ei, eu între pivotul ăsta și celălalt maro din partea alaltă încap cu al meu camion, da? Și atunci voi face așa. Voi intra cu spatele printre pivoți. După cum v-am spus, ni se permite să facem treaba asta, pentru că suntem mai mulți șoferi, vă dați seama. Avem peste 600 de magazine, da? Și atunci nu le fac eu pe toate, da? Eu vin astăzi, spre exemplu, descarc 2 magazine. Așa, cu atenție să nu dau un pivot. Da, gata. Am trecut printre pivot. Da? Printre amândoi stâlpii. Dau încă puțin în spate, lăs mașina să treacă prin față. Vedeți? Intersecția nu am blocat-o. Sunt cu platforma lângă magazin. Deci nouă ni se permite, ne lasă să facem treaba asta aici, la acest magazin. Și acum mă duc și descarc. Dragilor, până aici videoul de azi. Dragilor, până aici videoul de azi. Nu uitați, dați un like, lăsați un comentariu și abonați-vă.